Bună dimineața, dragii mei! Astăzi vă voi face câteva recenzii la produsele pentru luna septembrie, recenzii pozitive sau negative. Voi începe cu ceva care încă nu este alimentar, cu niște kituri de mirodenii, niște kituri pentru verdeață, pentru pus la fereastră pe perioada iernii și nu numai. Am cumpărat mai multe kituri de acest gen pentru că le știu de anul trecut. Le puneți în vasele proprii, au în interior un vas micuț, am desfăcut unul ca să vedeți, pământul necesar cu îngrășământ și un pliculeț cu semințe. Am luat de coriandru, de pătrunjel cu frunze crețe, de mărar, de cimbru, de busuioc, ca să le am pe toate la fereastră, proaspete, numai bune pentru folosit în rețete. Au recenzii pozitive pentru că sunt bune, dar aveți mare grijă cum le semănați, cum le îngrijiți. Trebuie să stea într-o zonă cu o fereastră cu lumină, cu soare și neapărat la temperatura de 20-25 de grade, iar în 14 zile veți avea mirodeniile proaspete, crescute în vasele proprii. Am aici un orez, v-am obișnuit cu arborio, de fapt v-am obișnuit cu produsele de la gastronomia italiană. Nu vreau să le fac reclamă, dar este unul dintre magazinele mele preferate, pentru că au numai produse de calitate, aduse din Italia. Am aici un orez Riso Scotti clasic, foarte bun. Nu am cuvinte, l-am folosit luna trecută, ca să pot să vă dau recenzie pentru luna aceasta. În schimb, este un pic cam scump, este la același preț cu arborio. Arborio este mult mai calitativ. Acesta, Riso clasic, voi desface cutia ca să vedeți bobul. Ce avem aici? Timp de fierbere 12 minute, orez cu bob lung, este prefiert. Se conservă în loc uscat și răcoros, iar ca și declarații nutriționale veți citi pe pungă. Haideți să vedem exact cum arată. Fiind prefiert, este mai ușor de folosit. Arată cam așa. Foarte, foarte bine. Vi-l recomand și pe acesta și acest sortiment de la Riso Scotti clasic pentru un risotto de calitate. Ce mai avem aici? Mai avem un sos de sweet chili, de chili dulce, de la marca mea preferată Thai. Scrie aici Thai Dancer. Este o marcă de prestigiu. Ca și calitate, pot să vă spun că este la o calitate medie spre superioară. Ceea ce nu prea mi-a plăcut, pentru că are un... Imediat o să vă citesc. Sos de chili dulce, puțin picant, are mult zahăr, foarte mult zahăr. M-aș fi așteptat să pună și un pic de miere, zahăr, apă, chili roșu 14%, oțet distilat, usturoi, sare, amidon de porumb modificat, agent de îngroșare, gumă xanthan. Astea două sunt cam periculoase. Agentul de îngroșare și gumă de xanthan. Dar să știți că majoritatea sosurilor la sticlă sau la cutie pentru mâncărurile asiatice conțin ingrediente ciudățele. Vi-l recomand pentru că dă un gust foarte bun pentru mâncărurile asiatice, dar în același timp nu i-aș da nicio recenzie pozitivă pentru că are ingredientele acestea periculoase. Guma de xanthan și agentul de îngroșare nici măcar nu spune ce anume a pus pentru îngroșarea, ce tip de E. Da, pentru îngroșarea acestui sos. Primește o recenzie pozitivă deocamdată, cu reținere. Urmează un sos de ton Italiamo, este foarte bun, l-am mai folosit de câteva ori, are ingrediente cât de cât naturale, pe bază de bulion. O să vă citesc exact în română. Are apă, 29% roșii tocate, 17% pastă de roșii, are și 9% ton dungat în ulei de floarea soarelui. Cam atât găsim, să știți.
și sare, amidon din porumb, puțin zahăr și usturoi. Și mai are la sfârșit, scrie și pastă de sardine. Deci este de calitate, este bun. Găsiți la Lidl în orice perioadă această gamă italiană, nu numai în săptămâna italiană. Îl găsiți la sectorul de sucuri de bulion, unde sunt pastele. Este bun. Trecem acum la o serie de crutoane. Știți că v-am mai arătat operele acelea care înlocuiesc crutoanele. Acestea le-a descoperit un membru al familiei mele. Este o serie foarte, foarte mare de crutoane. Uitați-vă, diversificată. Crutoane cu brânză, crutoane cu suc de roșii, crutoane cu, ce avem aici? Crutoane pentru salată și supe, cred că cu usturoi și ceapă, după cum arată. Iar crutoane cu roșii și smântână, bănuiesc, dacă nu mă înșel. Am să citesc și pe informații, să vedem crutoane necondimentate sunt acestea. Are grăsime de palmier, sare, drojdie, zahăr și făină. Foarte bune. Ia uitați, crutoane cu verdețuri. Vă recomand această serie de la Lyman. O găsiți doar la Kaufland. Sunt foarte acceptabile la preț. O cutie de acest gen este doar la 2 lei. Urmează o cafea pe care o știe toată lumea, un Jacobs Kronung Boabe. Am cumpărat pentru expresor, dar din păcate gustul este incomparabil cu cea din Germania. Nu știu ce se întâmplă, dar cafeaua care este adusă la noi este diferită ca și gust. Este foarte tare, niște boabe foarte tari. Dacă ați ști cum face râșnița de la expresor, am să vă filmez odată să vedeți ce zgomot poate să scoată. Nu recomand acest tip de cafea, din păcate, chiar dacă este de la o marcă de prestigiu. Continuăm cu lactate. Am aici un iaurt cu specific grecesc natur de la Olympus. Nu știam că există și iaurt grecesc cu doar 2% grăsime. Este foarte bun, asemănător cu cel de 10% grăsime. Ceea ce vreau să văd este dacă într-adevăr conține doar culturi lactice și lapte. Voi rupe de aici un pahar ca să pot să citesc pe interior. Sursă de proteine, imediat vă spun. Lapte de vacă, pasteurizat, semidegresat, proteine din lapte, fermenti selecționați de iaurt. Bun, vă recomand, mai ales pentru cei care nu vor să mănânce un iaurt foarte gras. Este foarte, foarte bun. Am mai descoperit un chefir ușor, este de mult timp pe piață, un chefir ușor de la Covalact cu 0,7% grăsime. Este nemaipomenit pentru diminețile în care doriți să luați un mic dejun foarte ușor. Iar aici mai am o brânză mascarpone fără lactoză pe care o găsiți doar la Lidl. Este bună pentru că nu conține lactoza aceasta care este periculoasă pentru colon, iar cei care au intoleranță la lactoză chiar au nevoie de așa ceva. Închei acest videoclip, sper că v-a fost de folos. Produsele sunt și cu recenzii pozitive și cu recenzii negative și vă doresc o după-amiază plăcută în continuare, dragii mei.